continuăm să privim înscrierea din Noul Testament cunoscută ca a doua epistolă către Corinteni, în care cu sensibilitate și implicare afectivă și efectivă, autorul, apostolul Pavel, se vede nevoit să intervină corectiv, transmițându-le principii și măsuri efective de redresare în ce privește închinarea, propovăduirea și mărturia creștină. Din capitolul 5, înțelegem că slujirea creștină și urmarea lui Hristos trebuie să fie serioase și responsabile, pentru că, întâi, într-o bună zi fiecare va trebui să ne înfățișăm înaintea lui Dumnezeu și să dăm socoteală de viața și lucrarea noastră. În al doilea rând, frica de Domnul trebuie să ne determine să-i ajutăm pe oameni să înțeleagă Evanghelia. Și în al treilea rând, pentru că iubirea lui Hristos ne constrânge, ne motivează să ducem cuvântul lui Dumnezeu până la marginile pământului. Ne forțează, ne îndatorează. Fără Iisus Hristos, toți suntem păcătoși pierduți, condamnați la iad, mărșăluind spre pierzare. Singura soluție pentru oricine este Evanghelia lui Iisus Hristos. Tot ce avem nevoie este Iisus și El ne este îndeaproape și îndeajuns. Dragostea Lui ne convinge, ne constrânge, ne motivează să proclamăm cuvântul lui Dumnezeu. Dacă unul singur a murit pentru toți, citim versetele 14 și 15 din 2 Corinteni 5, toți deci au murit și El a murit pentru toți, pentru ca cei ce trăiesc să nu mai trăiască pentru ei înșiși, ci pentru Cel ce a murit și a înviat pentru ei. Am încheiat citatul. Aceasta în ce privește motivarea slujirii noastre consacrate. Dar cea mai bună veste dintre toate este că, dacă suntem în Hristos, suntem o făptură, o creație, o zidire nouă. Așa scrie în versetul 17 din 2 Corinteni 5. Lăsăm deoparte, în urmă, toate cele vechi, inclusiv păcatele și sistemul lumii. Acum ne identificăm cu Hristosul glorificat și aparținem Lui. Și ca nouă creație sau zidire, suntem împăcați, reconciliați cu Dumnezeu. Reconcilierea ne duce cu un pas mai departe în mântuire, un pas în plus decât doar a avea păcatele iertate, deși e lucru mare și atât. Reconciliere, împăcare, înseamnă să avem o relație complet schimbată, cu totul nouă, cu Dumnezeu. El, fiind sfânt, trebuia să facă ceva în ce privește păcatele noastre. De aceea l-a dat pe Fiul Său să moară în locul nostru. Vezi și Coloseni 1, versetele de la 20 la 22 și Filipeni capitolul 2, versetul 10. Suntem într-o cu totul altă poziție în raport cu Dumnezeu, datorită jertfei lui Iisus Hristos pentru noi și în locul nostru. Și astăzi Dumnezeu continuă să-și întindă mâinile sale pline de îndurare și har către o lume pierdută. Vino la mine, te aștept, poți veni dacă vrei, ne șoptește și ne strigă El. Nu contează cine sau cum ești, poți să vii la El, acum. El caută, cheamă și așteaptă pe oricine va dori să vină. Nu trebuie să faci ceva ca să atragi atenția sau bunăvoința lui Dumnezeu și să fii primit. El nu este supărat pe tine, nu te urăște. Dimpotrivă, Dumnezeu te iubește. Nu trebuie să vergi lacrimi de crocodil ca să-L impresionezi. Dar sigur că El va aprecia că îți plângi păcatul și că plângi de bucuria că te primește și că vii în sfârșit acasă. El pur și simplu vrea să te mântuie. De ce? Pentru că Iisus Hristos a luat asupra Sa iadul tău pentru ca tu să poți avea parte de raiul Său. Iată ce a făcut El pentru tine la Golgota. Știți ceva? Să nu vă doriți să fiți creștini decât dacă prețuiți asta. Cum arată oare să fii pe deplin mulțumit, împlinit, fericit, în și cu Dumnezeu? Aflăm data viitoare.